regăsit la un nou episod de aici pe mic. Și în acest episod o să deschidem boxurile acestea pentru că m-am gândit să facem un cont, se numește Premiatul. Acum mi-am făcut un cont de Supercell și pe ăsta să strângem tot de la Trophy Road, inclusiv și de aici. Până că ziceți voi în comentarii să le deschid, adică numai astea de aici, să e la Trophy Road, o să le las până la 8000 de trofee. Bun, și acum hai să intrăm pe contul ăsta alt și să le deschidem. Să vedem ce să ne cadă și după aia contul să-l dăm la Stefan. Nu cade. Ia că au căzut un gadget. Bun. Bun, a căzut un gadget, e bine. Și asta e să vedem, nu avem puncte pe el primul, să cumpărăm, nu avem puncte pe el primul. Facem și pe el 10 gemuri, colectăm aici și hai dă-ne și la noi o legendară. Hai mă cu legendară. Bun, deci ne-au dat un gadget și l-am făcut pe Steve cu niște bănuți. Bun, acum o să trecem pe contul nepremiatul. Și o să joc puțin aici, să cresc în trofei și pe acest cont și pe acest cont de la Trophy Road o să deschid. Adică o să strâng până aici, până la 1000 de trofei, până o iau pe games și o să fie foarte greu pentru că numai la game greu pot să joc. Numai la game greu, că nu o să iau nici solo show, dar numai la game greu pot să joc. O să fie destul de greu. Bun. Sper să ne cadă și pe contul acesta o legendară, pentru că numai pe contul ăla meu a căzut o legendară. Și ar vrea că și pe acest cont să ne cadă o legendară. Nu știu cum să aude că sunt puțin răușit. E dimineața când filmez acest episod. E 8 și 11 minute. E destul de dimineață. Pentru că m-am gândit ce să-l țin dacă vreau să-i dau contul la Steve. Și atunci că mai bine îmi fac un cont eu nou, unde e special numai pentru chestia asta să strângem. Acolo de la, cum ar veni, nu știu cum să vă explic, o să, după ce termin meciul, o să vă explic mai ca lumea. Și nici misiuni nu o să putem să facem pentru că numai de la anumite trofee îți dă misiuni. Să fie și gem de misiune să-mi dea numai pe gem greba, că numai pe asta este disponibilă, să zic așa. Vedeți numai cum îmi dă aici, o să pot să strâng pentru ăsta aici și o să-l de preferat ar fi să-mi scrieți în comentarii când ajung la 1000 de trofei, atunci le deschid ăsta. Asta zice când ajung la 1000 de trofei, atunci le deschid. Scrieți-mi voi în comentarii, o să mai dau un meci. Scrieți aici la acest episod în comentarii dacă vreți să se apuce și Găfandre de Brawl Stars. I-am dat un cont cu 8000 și un pic de trofee cu o legendară și el nu vrea să se apuce de Brawl Stars. El mai de mult a avut un cont cu 10.000 sau 11.000 de trofee și s-a lăsat. A avut o legendară, a avut 10.000, deci a fost barosat pe cont. Și nu vrea să se apuce înapoi.
trebuie să strângem la acest episod 15.000 de like, 15.000 de like-uri, trebuie să strângem la acest episod 10 like-uri și vine 2 abonați noi. O să dăm contul Sandy la giveaway. E să strâng mai mulți abonați, fac și acolo 5 abonați, o să dau la giveaway un cont. Când am văzut că s-o strâns 15 abonați, o să fac cum a făcut Tizer XR. O să fac acolo o ruletă și cine cade, ăla cade. Cine cade, norocul cu Sandy. Nu știu ce să mai fac, să vină lumea la mine pe canal. Filmez, am filmat Minecraft, Brawl Stars, jocurile care mă joc eu, dar nu mai știu ce să mai filmez, efectiv. 50 e bună. Ok. Imediat fac 30 de trofee și o să-i văd ar trebui să luăm și o luăm, dar nu luăm. Sper să ne cadă și la noi aici e o legendar frumos sau un cromatic. O să fie treabă. Deci am stabilit acum. Deci dacă să strângem la acest videoclip 30 de like-uri și o să am 30 de abonați, atunci o să dau la giveaway contul cu Sandy. O să vi-l prezint imediat. Cine cade, la cade. E norocul că are contul. M-am gândit să dau contul la giveaway ăla cu 10.000 de trofee, dar am zis că pe ăla nu îl dau. Adică am muncit chiar mult la el. Cel mai mult e pe toate conturile care le-am avut. Deci cam atât a fost acest episod. Acum Valorant, contul care vreau să-l dau la giveaway. După ce o să închid YouTube, evident, eu o să mă mai joc. Nu o să deschid nimic, efectiv nimic. O să le păstrez. Uitați. Intrau pe contul cu Sandy. Ăsta e numele David. E foarte bun că numele nu a fost schimbat niciodată. Deci pot să-l schimbi. Uitați. Nu aici. Uitați un pic, am greșit. Uitați de aici dacă nu schimbi, nu vrei. Ia. Și te schimba numele cum vrei tu să te-l pui. Contul are 8480 de trofee. Poți să pui 150 de puncte pe cine vrei tu. Și așa contul este doar bunicile. Am pășit la 9. Ăștia sunt brawlerii Sandy cu Ems, nu am luat că nu de mult mi-a picat Piper. 6 la legendar. Eu zic că e destul de bunicică. Adică la legendar nu e chiar așa de bună la legendară, dar la epică și mitică ne-a spart cu șansa și la Star Power. Bun, are 33 de gem, bun, are nu știu ce, dar ce poți folosi de ele. Ăsta e contul. Chiar o să iau punctele acestea și o să... Nu, asta e prima dată, vreau să le așez în ordine. Așa, bun, deci ala însemna să le bag punctele pe rozeta. Pe rosa. Sau... Nu. Le bag punctele astea de aici pe Sandy. Așa, și Sandy.
pe sentile am băgat. Deci când să strâng la acest episod 30 de like-uri și o să fie 30 de abonați pe canal, atunci o să fac un episod special când o să dau acest cont la giveaway. V-am arătat acolo, numele se poate schimba. E bun contul. E bun contul bun. Cam acesta a fost acest episod. Eu am fost Dario Pro și o să ne vedem data viitoare.